Stimați telespectatori, suntem într-adevăr în largul Antarcticii. Avem aici doi sondori care forează în gheață. Gheața depășește, gheața depășește 3 km jumătate. Suntem aproape de calota glaciară a Nordului. Uitați, într-adevăr, să trăiți, domnul inginer. Domnul inginer, să trăiți, a venit șeful de schimb în sfârșit, după 6 luni vom fi schimbați. Oameni buni, suntem salvați. Gata, au venit pâine. Vine domnul inginer, să trăiți, șeful. Uitați, se vede după el, a avut o călătorie bună. Cum e la sud? La sud este mai bine apă, dar e nasol tare că nu mănâncă deloc. Nu mănâncă nimic. Filmează, bă, biserică. Într-adevăr, sunt aici un pic, să dăm un pic de zoom. Deci să mărim un pic, îl apropiem ușor, cadru cu cadru, da? Așa, așa. Ușor. Așa. Ia spune vremea. Mai tare un pic, că nu s-aude bate vântul. Mai tare. Nu, eu trebuie să-i fut un am Ha? Mai tradiție, ori pasat. Am mâncat. Vorbești mai tare sau sput un an? Te dau pe antena 3. Într-adevăr, să luăm acum așa. Fiți atenți, domnule, deci aici sunt urmele de papuași. Aici. Și la două pahare jucăm, da? Adevărat poluare.